Baia nu mai este doar un loc pentru igiena personală, este și un loc de relaxare. De aceea merită să îți cumperi lumânări parfumate sau obiecte decorative care să-ți dea o stare de bine. Iar la Kika găsești tot ce ai nevoie. Într-o baie sunt obiecte pe care le folosim în mod curent, dar ele pot să schimbe atmosfera pentru că au o cromatică mai aparte, cum ar fi, de exemplu, un prosop într-o nuanță mai vivace. La Kika vei găsi o mulțime de variante pentru mobilarea băii, dar nu doar pentru mobilare, ci și pentru decorare și accesorizare. Adică, într-un singur loc, poți să-ți alegi obiectele pentru întregul ambient al casei tale, inclusiv atunci când vine vorba despre camera dedicată igienei și stării de bine. Am să-ți arăt cum în baia de față. După cum îți spuneam, la Kika ai toate obiectele de care ai nevoie pentru ambientarea casei într-un singur loc. Iar aici, în cazul băii de față, ai văzut cum prin obiecte mici, cum ar fi prosoapele, accesoriile pentru lavoar, imediat poți să aduci o pată de culoare. Sunt obiecte care îți prind bine în viața de zi cu zi, le folosești zilnic, dar care, uite, pot să aibă și un efect estetic, vizual, pentru o stare de bine acasă. Așa că nu uita că la Kika faci casă bună împreună. Atunci când vine vorba despre amenajarea holului de la intrare, ai nevoie de obiecte mici, folositoare, practice, dar care să arate și bine. Iar la Kika găsești o mulțime de astfel de produse care îți vor prinde bine, dar care îți vor face și holul de la intrare mult mai primitor. Aici, în magazin, vei găsi o mulțime de variante pentru mobilarea holurilor, dar nu numai mobilare, ci și decorare. Așa că, de această dată, aici, la Kika, am să-ți arăt cum poți decora holul de la intrare, astfel încât să te simți binevenit acasă. În hol nu ai nevoie de foarte multe obiecte decorative, dar dacă le alegi, e bine să-ți servească diverselor scopuri, cum ar fi acest bol în care poți să pui cheile pe care să le ai la îndemână, ori acest obiect decorativ care te ajută de asemenea să ai la îndemână, nu știu, mici obiecte, de la chei până la scrisorele, iar orice intervenție estetică, prin cromatică, plante sau obiecte decorative, nu fac decât să-ți înveselească atmosfera într-o zonă în care, de obicei, lumea consideră că doar trebuie să se descalțe. Așa că, la Kika, vino cu încredere pentru că ai într-un singur loc toate obiectele de care ai nevoie, atât pentru mobilare cât și pentru decorare.